Bună dimineața! În România, alcoolul reprezintă cea mai frecventă cauză a bolii hepatice cronice. Bolile hepatice cauzate de abuzul de alcool includ ficatul gras, hepatita și ciroza. Astăzi discutăm despre pericolul consumului excesiv de alcool, alături de toxicologul Radu Țincu. Așadar, domnule doctor, cât de periculos este alcoolul pe care îl consumăm în această perioadă de sărbătoare? Depinde foarte mult de cantitatea pe care o consumăm și de ce boli cronice avem. Alcoolul este metabolizat la nivel hepatic. Dacă vom consuma pe termen lung alcool, este clar că funcția hepatică va fi afectată și riscul cel mai mare este să apară fibroza hepatică din cauza distrucției continue a celulelor hepatice. Iar în urma acestui proces de regenerare apar zone de fibroză. Sigur, zone de fibroză care se numesc în termeni medicali ciroză hepatică. Este o boală ireversibilă care, din păcate, nu are niciun tratament. Singurul tratament este, la un moment dat, transplantul hepatic. Dar, dincolo de această afectare cronică a ficatului, discutăm în această perioadă de sărbătoare de intoxicațiile acute, adică de acumularea unei cantități foarte mari de alcool care poate determina stare de comă. Intoxicația acută alcoolică înseamnă o afectare directă, majoră a sistemului nervos central, cu pierderea autonomiei, a mobilității, a capacității de gândire, memorie, până la stare de comă. Care ar fi diferența între intoxicația alcoolică și coma alcoolică? Este doar severitatea. Dacă discutăm de comă, discutăm de o intoxicație acută alcoolică extrem de severă, care a dus la prăbușirea funcției neurocognitive și la necesitatea de multe ori a măsurilor de terapie intensivă. Însă când consumăm alcool, trebuie să ne gândim că el generează, spre exemplu, acetaldehidă. Este un metabolit care dă și această stare de rău pe care o resimțim a doua zi. Așa, mahmureala este cauzată de acumularea acetaldehidei, durerea de cap, starea de greață, durerile musculare care pot să însoțească consumul de alcool sunt generate de această substanță. De asemenea, trebuie să ne mai gândim la un lucru: alcoolul poate determina hepatită acută toxică. Dacă consumăm o cantitate foarte mare de alcool, ea poate să fie suficient de ridicată încât să producă intoxicația ficatului cu distrucție hepatică majoră, asemănătoare unei hepatite acute. De asemenea, trebuie să știm că e nevoie să metabolizăm alcoolul de anumite vitamine ca și cofactori și aici vorbim de vitamina B1. Dacă vom consuma alcool o cantitate foarte ridicată, ea va duce la depleția, la dispariția pentru o perioadă scurtă de timp a vitaminei B1, care poate să aibă efecte neurologice importante. De aceea e bine, atunci când decidem să consumăm alcool, să suplimentăm vitamine din grupul B-urilor, pentru că ele participă ca și cofactor la metabolizare. Există vreun tip de alcool sănătos sau putem să bem sănătos, dacă pot să spun așa, mai ales că este Paștele, ne așezăm la masă cu familia, parcă am vrea să bem un pahar de vin așa. Da, există... Știu că echilibru este secretul și că din când în când nu dăunează. Există acest mit că dacă e alcool de bună calitate nu are efecte adverse. Da. Este fals. Până la urmă, ficatul metabolizează alcool etilic, indiferent de sursă. Într-adevăr, dacă vom consuma un alcool contrafăcut, un alcool la care există adaos de alcool industrial, că există alcool etilic industrial, care nu este obținut prin fermentare, acest tip de alcool va avea efecte mult mai grave asupra stării de sănătate. Ca să nu mai discutăm de tip de alcool industriale, adăugarea de alcool izopropilic sau alte tipuri de alcool va duce la creșterea toxicității. Însă, ceea ce trebuie să facem este să fim echilibrați, pentru că, indiferent de cât de bună calitate este alcoolul, el va duce la un moment dat la efecte toxice. Vinul, spre exemplu, conține, pe lângă alcool, o serie de antioxidanți naturali, conține o serie de enzime care pot să ajute la digestie. Taninurile din vinul roșu stimulează digestia, stimulează sucurile digestive, de aceea pot să fie chiar utile după o masă copioasă, pentru că nu fac decât să îmbunătățească digestia, însă până la un punct, pentru că dacă depășim, acest alcool poate să ducă chiar la apariția unei complicații care este pancreatita acută. Și mai ales atunci când mâncăm, cum e Paștele, grăsimi, ouă, care la fel au o cantitate importantă de grăsimi, combinate cu alcoolul, va supra-solicita funcția pancreatică sau funcția biliară și pot să precipite colica biliară, pot să precipite pancreatite, pot să determine chiar apariția unor tulburări digestive cu greață, vărsături, scaune diareice, care să necesite chiar intervenție medicală. Ce spun noile studii? Pentru că până acum aveam voie să bem un pahar de vin roșu după masă, două, chiar bărbații, femeile un pahar. Dar după aceea s-a stabilit că ar fi de fapt un consum cronic și că dăunează de fapt inimii.
Așa este, a existat această tendință în care s-a spus că vinul roșu protejează cardiovascular și acest lucru este generat de prezența unor molecule antioxidante pe care le conține vinul. Însă recomandarea este să nu consumăm zilnic alcool. Consumul zilnic de alcool poate extrem de ușor să alunece spre zona de adicție. Cred că e bine să avem perioade de abstinență. Aceste perioade de abstinență dau ficatului posibilitatea să se regenereze și pe de altă parte scad nivelul de acetaldehidă. Un lucru extrem de interesant legat de acetaldehidă este că acest metabolit toxic este asociat cu dezvoltarea unor forme de cancer, în special a cancerului gastric la persoanele alcoolice. Deci este extrem de important să nu expunem în fiecare zi organismul la nivele de acetaldehidă generate de metabolizarea alcoolului. Ficatul se regenerează, dar creierul, în urma consumului de alcool? Există așa numită encefalopatie alcoolică la persoanele care consumă extrem de intens alcool. Prin depleția de vitamine din grupul B-urilor apar aceste complicații neurologice. De asemenea, s-a dovedit că apar și complicații neurologice periferice, cum ar fi polineuropatia alcoolică. Sunt persoane alcoolice care, în urma consumului exagerat de alcool, prin generarea de metaboliți toxici, sunt afectați nervii periferici, astfel încât anumite mișcări nu mai sunt posibile. Și să nu uităm un lucru extrem de important, consumul de alcool poate duce la sevraj. În momentul în care nu mai oferim organismului cantitatea de alcool de care are nevoie, apare sevrajul. Sevrajul al alcool este o urgență medicală. Pacientul are o stare generală extrem de alterată, cu dureri musculare, dureri articulare, transpirații, tremor, agitație psihomotorie, pentru că organismul se află în această stare de necesitate. De aceea, sevrajul la alcool necesită intervenție medicală de specialitate. Și duce la deces în caz că nu e tratat corespunzător. Și duce la deces, exact. Vă mulțumim foarte mult pentru aceste informații prețioase. Conform unor studii, bărbații nu ar trebui să consume zilnic mai mult de 3-4 unități de alcool, iar femeile 2-3 unități, o unitate de alcool reprezentând 10 ml de alcool pur. După un episod de consum excesiv de alcool, se recomandă abținerea de la consum cel puțin 48 de ore pentru a permite organismului să-și revină. Așa că să aveți un Paște cumpătat în continuare, numai bine!